Ziua de 1 iunie, sărbătorită ieri, a fost despre copii, despre cei mici, despre micuții care ne luminează zilele cu zâmbetele și ghidușiile lor. De aceea, mămicile din municipiul Drobeta-Turnu-Severin au renunțat la ora lor de sport pentru a le face o bucurie copiilor care în fiecare zi aduc lumină în viața lor. Această zi a fost marcată special în calendar cu mai multe scopuri. Pe de o parte, reprezintă o zi nelucrătoare pentru muncitori, o zi dedicată copiilor, pentru ca adulții să își facă timp și să își amintească despre importanța de a petrece timp de calitate cu micuții lor. Să spun că este o idee foarte bună, o inițiativă foarte bună luată de Mihaela și ne-a născut cu mare drag aceste inițiative. Copiii sunt foarte bucuroși și totodată consider că în această zi de sărbătoare ne putem bucura alături de copiii noștri într-un mediu atât de frumos și de plăcut. Deci, practic, noi am renunțat la ora noastră de fitness pentru copilașii noștri și uitați câtă bucurie este aici și ne bucurăm tare mult. Copiii prezenți la această activitate au fost foarte fericiți, mai ales că au avut parte de foarte multe surprize. Aceștia au petrecut ora de sport alături de Mickey și Minnie, dar și de multe alte prințese din bazme. Ți-a plăcut această petrecere? Mi-a plăcut foarte mult această petrecere. Ce ți-a plăcut cel mai mult? Mie mi-a plăcut că m-am distrat și că am sărit. Astăzi, de 1 iunie, cum ai petrecut ziua? Am petrecut-o la distracție și la sală. Ai primit multe cadouri? Am primit multe cadouri. Ți-a plăcut ție cel mai mult? Mi-a plăcut să stau pe tramune și să dansez. Ai fost cu mintea? De 1 iunie ai primit multe cadouri? Da. Foarte multe? Da. Ți-a plăcut această acțiune de astăzi? Da, mi-a plăcut foarte mult. Ce ți-a plăcut ție cel mai mult în această seară? În această seară mi-a plăcut pentru că m-am jucat și am sărit. De Mickey și de Minnie ți-a plăcut? Da. I-ai primit cu drag? Da. Astăzi, fiind 1 iunie, cum ai sărbătorit ziua? Eu am sărbătorit-o la petrecere și am sărit. Ai fost cu minte? Ai primit cadouri? Da. Multe? Am primit foarte multe. Mihaela, instructoarea fitness, a venit cu inițiativa de a renunța la ora de sport pentru a le face o bucurie celor mici, primindu-i în sală cu surprize din basme, dar și cu platouri din fructe și dulciuri amenajate chiar de mămici. Am gândit cu ocazia zilei de 1 iunie, eu și clientele mele, să renunțăm la ziua de antrenament care o aveam în mod normal. Având în vedere că este 1 iunie, ziua copilului, ne-am gândit să facem această petrecere pentru ei și totodată să ne distrăm și noi, împreună cu ei. Și văd că a ieșit foarte bine. Sunt super bucuroși, la fel și noi. Prin urmare, este important să ne bucurăm de această zi și să încercăm să le oferim celor mici experiențe care să le aducă zâmbetul pe buze, care să îi bucure, dar totodată care să fie constructive, educative și să confere plus valoare relației părinte-copil.